Salutare, brotherii mei! Având în vedere că eu mă pregătesc de ultimul concurs din sezonul ăsta competițional și că am văzut că multă lume se chinuie să slăbească sau încearcă diferite abordări și n-ajung la niciun progres, am să fac și eu un video despre 5 lucruri, 5 care ți împiedică din a slăbi. Să începem! Numărul 1, și anume, vrei să slăbești prea repede. Nu e realizabil să slăbești 20-30 de kilograme într-o lună. Degeaba vedeți pe social media tot felul de advertising cum a progresul meu într-o lună de zile, unde am slăbit 15 kg și am pus și 2 kg de masă musculară. Așa ceva nu e posibil sau e posibil folosind anumite substanțe interzise. Dacă voi vreți să slăbiți 20 de kg, și nu știu, vă propunem să slăbiți în prima lună 10-15 kg, majoritatea o să fie masă musculară și multă apă pe care să dați jos, pentru că automat, ca să slăbiți, o să mâncați mai puțin carbohidrați, în gramii de carbohidrat reține cam 3-4 ml de apă, deci automat, nu știu, faceți voi calcule și vedeți. Numărul 2. Stabiliți-vă un scop realizabil. Nu vă propuneți din prima sau nu vă propuneți niciodată să slăbiți 3-4 kg în fiecare săptămână. Propuneți ceva realizabil, ar fi undeva la 0,5, 1 kg săptămânal ar fi perfect, încât să nu faceți modificări foarte mari în dietă, să mențineți un echilibru atât din punct de vedere al sănătății, cât și să fiți satisfăcuți culinar. Până la urmă, asta e important, să fim sănătoși, să mâncăm și atât ce trebuie, cât și ce vrem și să menținem o greutate, să arătăm și bine, ne simțim armonios în corpul nostru. Numărul 3. Oprește din a mai face hit cardio și cardio pe stomacul gol. Există o mulțime de mituri care spun că acest cardio pe stomacul gol e benefic, deoarece arzi grăsimi țesut adipos. Eu nu sunt de acord cu așa ceva, deci nu promovez chestia asta. Și acum hai să vedem cu hit cardio. Hit cardio este foarte sănătos pentru sistemul cardiovascular. Eu asta v-aș recomanda să faceți în off-season, deoarece în cele 15 minute, cam atât recomandat, 15-20 de minute, în care faceți aceste intervale, un minut pauză și 30 de secunde all out, dar la all out nu jogging, nu nimic, adică dai tot cât poți, o să te epuizeze prea tare, adăugând la deficitul caloric și la antrenamentul de forță, cel mai probabil vei ajunge să te supraantrenezi și n-am rezolvat nimic. Mai bine, fă cardio 30-40 de minute. Numărul 4. Nu mai așteptați pastila minune, nu mai credeți în toate suplimentele și în toate reclamele pe care le fac firmele suplimente ca să-și vândă produsele la un preț exorbitant. Nu există așa ceva. Există substanțe interzise, desigur, dar noi nu discutăm despre asta acum. Deci, reluăm. Nu există suplimente, ce-i sfânt e sfânt, deficit caloric. Și cum realizăm acest deficit caloric? Prima oară trebuie să ne calculăm, să zicem, rata metabolismului bazal, să-i spunem. Adică așa se numește. O să vă las formula aici pe undeva. Bun. Ok. Oricum, e relativă. Numărul ăla de calorii relative. Numărul ăla de calorii reprezintă începutul de unde plecăm. Și o să te cântărești luni dimineața, în fiecare luni dimineața, o să pe cântar, bă, am 80 de kilograme. No, toată săptămâna mă duc cu numărul ăsta de calorii, luna viitoare văd, bă, am 78,5. O, am slăbit. No, menținem același număr de calorii, când văd în momentul în care nu o să mai progresez, mai scad 200-300 de calorii și în funcție de asta ne urmărim progresul și tocmai scădem, urcăm în funcție de ce scop avem. Numărul 5. Multă lume mă întreabă cum să slăbezi la abdomen sau cum să dau burta jos, am tarea foarte lată, nu știu ce să mai fac ca să dau jos de pe abdomen. Păi, nici nu o să poți să dai jos numai de pe abdomen, grăsimea e împărțită în tot corpul, adică o să vedeți, nu știu, și pe stradă sau poate știți voi un prieten de-al vostru care nu l-ați mai văzut de mult timp și după un an de zile l-ați văzut cu fața de mai gușa, cu burtă, automat, el n-a pus numai pe abdomen, n-a pus numai pe piciorul drept, grăsimea e împărțită proporțional. Mai sunt câțiva care sunt mai ghinionici din punct de vedere genetic, care pot să depoziteze mai mult pe o anumită parte a corpului. Ok, mai am iar întrebarea, Elias,
câți abdomeni să fac, sau dacă fac abdomeni, fac pătrățele sau slăbezi pe abdomen. Nu. Încă abdomenul e un mușchi mic, arzi puține calorii făcându-l, mai bine fă un exercițiu complex prin care arde mai multe calorii, de exemplu fandări, genul, împins, exerciții care implică mai multe articulații. Eu am fost Elias, sper că v-a plăcut acest video. Urmează să fac un video despre 5 lucruri care te împiedică să pui masă musculară din perspectiva mea. Lăsați un comentariu cu feedback, cu alte propuneri despre videouri și o să încerc să le iau în considerare. Like, subscribe, nu știu, să am un review de la voi. Și în rest, ne auzim data viitoare. Momentan sunt destul de ocupat, mă pregătesc de cel mai important concurs din viața mea, bla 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 bla. Pa, pa, pa!